numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Preacucernice Părinte, iubiți frați și surori întru Domnul, cu ajutorul și din mila Bunului Dumnezeu am reușit să fim și în această seară împreună și sper ca acest cuvânt la care m-am gândit să vi-l pun la suflet să fie de folos dumneavoastră, dar totodată și mie. Deoarece ori de câte ori și la biserică sau în alte ocazii rostesc un cuvânt de învățătură, în primul și în primul rând încerc să-l rostesc pentru mine și, bineînțeles, apoi celorlalți. Fratele Paul, înainte vorbitor, a punctat un pic așa la ce m-am gândit să vă spun. Și m-am gândit să vă pun la suflet un cuvânt în două părți. Tema principală aș putea să o numesc nașterea într-o împărăția cea neclătită. Și această temă are două subcapitole. Primul subcapitol, descoperirea inimii în Sfânta Scriptură. Și al doilea subcapitol, urcușul înspre Dumnezeu. Mi-a zis un frate că am jumătate de oră pot vorbi. Adică sper că în 30 de minute, dacă Dumnezeu îmi dă cuvânt atâta de lung, să nu vă plictisesc, ci dimpotrivă să încercăm să înțelegem mai bine locul unde îl descoperim și unde ne întâlnim cu Dumnezeu. Și anume în inima noastră, în sufletul nostru. Profetul Ioil, în cartea sa, în capitolul 2, versetele 12 și 13, ne spune următoarele cuvinte. Și acum, zice Domnul, întoarceți-vă la mine din toată inima voastră, cu postiri, cu plâns și cu tânguire. Sfâșiați inimile și nu hainele voastre și întoarceți-vă către Domnul Dumnezeul vostru, căci El este milostiv și îndurat, încet la mânie și mult milostiv și pare rău de răul pe care l-a trimis asupra voastră. Deoarece această temă a descoperirii inimii în Sfânta Scriptură este una destul de greoaie. Cuvântul inimă apare de câteva zeci de ori în Noul Testament și tot de atâtea ori în Vechiul Testament, deci de foarte multe ori în Sfânta Scriptură. Și chiar dacă în orice adunare, acolo unde sunt 2 sau 3 adunați în numele meu, sunt și eu prezent, ne spune Mântuitorul nostru Iisus Hristos, vedem că și cu ochii aceștia trupești, noi nu-L percepem, nu-L vedem, însă îl simțim. Și îl vedem cu ochii duhovnicești, îl simțim cu inima. Inima ne cheamă la rugăciune, cu inima sau din inimă plângem, din inimă sau simțim în inimă durere pentru fratele sau sora noastră aflată în suferință. Vedem că inima este centrul ipostasului uman, este centrul duhovnicesc al omului. Și Dumnezeu a pregătit fiecare inimă într-un chip aparte, și anume, inima îi este țintă lui Dumnezeu. Inimii îi se descoperă Dumnezeu și în inimă El se sălășluiește împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt. Adică întreaga Sfântă Treime sălășluiește în inima noastră. Dacă este curată, dacă este primenită, curățită de orice gând, de orice păcat, pentru a primi pe Domnul și Dumnezeul și Mântuitorul sufletelor noastre. De vreme ce împărăția lui Dumnezeu este înăuntru nostru, așa ne spune Sfântul Evanghelist Luca în capitolul 17, versetul 21, inima este câmpul de luptă pentru mântuirea noastră și scopul nevoinței noastre este acela de a o curăți de toată întinăciunea și să o păstrăm neprihănită înaintea Domnului.
Vedeți? Noi de aceea postim, noi de aceea venim la biserică, noi de aceea ne rugăm, adică ne nevoim ca să ne curățim sufletul și inima de toată necurăția și să o păstrăm neprihănită, curată înaintea Domnului. Cu toată paza păzește inima ta, că dintr-o aceasta sunt ieșirile vieții. Pilde 4, capitolul 4, versetul 23, ne îndeamnă Solomon, înțeleptul împărat al lui Israel. Inima omului este adevărata biserică. Adevărata biserică unde omul în chip tainic se întâlnește cu Dumnezeu. Inima omului nu găsește odihnă până când Domnul Slavei nu vine și se sălășluiește întrânsa. De ce credeți că mulți oameni au tot binele, toată bucuria, toată averea acestui pământ, dar nu au pace în inimă și în suflet? Nu sunt mulțumiți. Ce le lipsește? Nu le-ar lipsi nimic pe acest pământ. Însă vedem că le lipsește Domnul Slavei. Ei nu l-au pe Dumnezeu în inima lor. Iar Dumnezeu, care este un Dumnezeu gelos, ne spune în Ieșire, capitolul 33, versetul 14, nu se mulțumește doar cu o parte din inima noastră. În Vechiul Testament auzim chemarea: dă-mi, Fiule, inima ta. Pilde, capitolul 23, versetul 6. Iar în Noul Testament poruncește să iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta, din tot sufletul tău, din tot cugetul tău și din toată puterea ta. Marcu, capitolul 20, versetul 30. Ați văzut sub capitolul acesta descoperirea inimii în Sfânta Scriptură? L-am numit așa deoarece vreau, cu temeiuri scripturistice, să demonstrăm că, într-adevăr, inima este centrul vieții noastre spirituale, centrul vieții noastre duhovnicești și că Dumnezeu caută și țintește inima noastră, adică scopul lui Dumnezeu este de a se sălășlui în inimile noastre. Și aici un lucru foarte, foarte important și deosebit de frumos, pe care l-am găsit la un părinte, Zaharia Zaharu. Este ucenic al părintelui Sofronie Zaharov, care este un viitor sfânt. A fost un om cu viață curată, viață sfântă, un mare făcător de minuni. Că ați spus că Dumnezeu vindecă de cancer și acest om, cu ajutorul bunului Dumnezeu, a vindecat numeroși oameni într-o țară necredincioasă, să spunem așa, în Anglia, acolo a viețuit, și cu rugăciune, cu harul și cu ajutorul lui Dumnezeu a reușit să-i vindece pe toți. Și dacă am ajuns la acest subiect, fac o paranteză, o minune ce s-a întâmplat cu acest fericite părinte Sofronie. Era prezent ucenicul lui, părintele Zaharia, de la care o să vă citesc acum ce spune despre inimă. Și a fost chemat părintele Sofronie într-o familie de englezi să citească niște rugăciuni asupra unui om, unui bărbat, care a avut un cumplit accident de mașină. Fața lui era desfigurată. Era tot mâini, picioare în gips. Nu mai era om. Era mutilat de-a dreptul. Și viața lui era un continuu chin și pentru el, dar și pentru cei dragi ai lui care îl îngrijeau și vedeau suferința în care zace. Părintele Sofronie l-a luat pe acest ucenic, părinte Zaharia, și au mers la familia respectivă. A pus patrafirul pe capul lui și a început să citească rugăciuni. A citit. Părintele Zaharia, ucenicul lui, stătea și el în genunchi. Și ridicându-și ochii, a văzut că în momentul când părintele Sofronie citea acele rugăciuni peste capul celui bolnav, se întâmpla o minune. Fața lui desfigurată se punea la loc singură. Și după ce a ridicat patrafirul și a încheiat rugăciunile de făcut, omul era complet sănătos la față. Am rămas uimit. Și dacă nu aș fi ajuns anul trecut, la sfârșitul lunii septembrie, în mănăstirea închinată Sfântului Ioan Botezătorul de lângă Londra, și am vorbit cu un părinte care mi-a mărturisit că este foarte adevărată această minune ce s-a făcut. Părintele a fost chemat, îi se dusese acest nume de făcător de minuni.
londonezii, știți, de fapt englezii, au acea credință anglicană, dar care nu este prea corectă din punct de vedere dogmatic, din punct de vedere scripturistic. Și nici ei nu prea merg la biserică. Au biserici foarte, foarte mari, dar care sunt goale duminicile și în sărbători. Nu sunt prea credincioși într-un cuvânt. Dar auzind de acest călugăr rus de neam, dar a viețuit și în muntele Athos, în Grecia, în mănăstirea Sfântului Pantelimon, l-a chemat la un om bolnav de cancer să-i citească o rugăciune. A mers, i-a citit rugăciunea și după ce a luat patrafirul, familia era oarecum întristată și supărată. Și văzând Părintele Sofronie lucrul acesta, a zis: de ce sunteți triști? De ce sunteți supărați? V-am greșit cu ceva? Nu am făcut ce trebuia? N-am făcut bine ce trebuia? Și a spus: Părinte, pe atâția oameni ai citit rugăciuni și ei s-au vindecat. Dar vedem că fratele nostru din casă cu noi, el nu s-a vindecat, tot bolnav de cancer, tot rău se simțea. Dar omul respectiv nu fusese credincios, nu fusese dus la biserică, cum spunem noi în România, l-a luat de mână pe fratele lui și a spus: nu-l certa pe părintele. El nu mi-a vindecat trupul, dar mi-a vindecat sufletul. A dorit să se boteze la credința ortodoxă, s-a spovedit, s-a împărtășit, iar după câteva zile a murit și a dat sufletul în mâna lui Dumnezeu. Vedeți? Părintele Sofronie, mare făcător de minuni, un vindecător al trupului, dar mai ales al sufletelor, cu ajutorul lui Dumnezeu, nu prin puterea omului, cu ajutorul bunului Dumnezeu. Și acum citesc ceea ce am dorit să vă citesc de la acest ucenic. Și el a moștenit harul cuvântului și harul tămăduitor de la părintele său duhovnicesc, de la părintele Sofronie. Și spune: atunci când omul reușește să-și întoarcă toată inima spre Dumnezeu, Domnul însuși face să rodească întrânsa sămânța nestricăcioasă a cuvântului său. O pecetluiește cu minunatul său nume, o luminează cu prezența lui veșnică și plină de har. Deci când omul reușește să-și curățească inima, Domnul însuși face să rodească întrânsa sămânța nestricăcioasă a cuvântului. Știți cu toții pilda semănătorului, că sămânța cuvântului lui Dumnezeu poate să fie și luată sau poate să nu aducă rod în sufletul nostru, în inima noastră. De ce? Pentru că inima nu este pregătită. N-am pregătit-o noi pentru primirea cuvântului lui Dumnezeu. O preface în biserică a dumnezeirii sale, nefăcută de mâini omenești, fiind în stare să-i oglindească chipul, să-i audă glasul și să-i poarte numele. Și lucrul acesta îl spune Cartea Faptele Apostolilor. Mergi, fiindcă acesta mi este vas ales, ca să poarte numele meu înaintea neamurilor și a regilor și a fiilor lui Israel. Aș putea să vă pun o întrebare. Ce lucru mai minunat poate decât acesta, ca o inimă să fie dăruită în totalitate lui Dumnezeu, iar omul acela să-i poarte numele lui Dumnezeu. Marea tragedie a vremii noastre constă în faptul că trăim, gândim, vorbim și chiar ne rugăm în afara inimii noastre, în afara Tatălui nostru. Iubiții mei, de multe ori, așa e, vorbim, gândim, trăim și chiar ne rugăm în afara inimii noastre. De ce Părintele Arsenie Boca spunea oare că cel mai lung și cel mai greu drum este drumul de la minte la inimă? De ce Domnul nostru Iisus Hristos spune în Sfânta Scriptură: poporul acesta mă cinstește cu buzele, dar cu inima este departe de mine? De ce? Pentru că nu ne-am curățit inima, nu i-am predat-o, nu i-am dăruit-o lui Dumnezeu. Iar inima noastră încă nu s-a prefăcut în biserică a lui Dumnezeu celui viu. Și aici o să citesc motivele pentru care noi nu-L putem primi pe Dumnezeu în inima noastră. Atâta vreme cât suntem robi patimilor, care izgonesc mintea din inimă,
nu vom cunoaște adevărata naștere de sus, care ne face fii ai lui Dumnezeu. Un mare învățat a spus că, sau prima dată să spun ce a spus Sfântul Siluan Atonitu, a spus că mintea este câmpul de luptă între Dumnezeu și între diavol. Iar un mare învățat a spus că în mintea noastră se duce o luptă între doi lupi. Un lup alb și un lup negru. Și a fost întrebat, păi, învățătorule, cine câștigă? A spus, va câștiga lupul acela căruia noi îi vom da de mâncare. Adică, în mintea noastră, vedeți că nu de mult, ori aici, ori altundeva am auzit acest cuvânt, că zilnic în mintea noastră ne trec peste 60.000 de gânduri. Nu mai știu unde, că aici. Peste 60.000 de gânduri. Vă dați seama, pot să fie gânduri rele, pot să fie gânduri bune. Câștigă acea parte din noi căreia îi dăm de mâncare. Un părinte al bisericii spunea că mintea este ca un malaxor. Ea amestecă acolo și amestecă în continuu ceea ce noi îi dăm să amestece. Dacă îi dăm gânduri bune, ea amestecă gânduri bune. Dacă îi dăm gânduri rele, ea amestecă gândurile rele. Deci depinde de noi, iubiții mei, ce avem noi în capul nostru, în mintea noastră. Un alt părinte, în Pateric, fiind întrebat de un frate, părinte, îmi vin multe gânduri rele, ce să fac? Cum pot să le opresc? Iar acel părinte a spus, frate, poți opri vântul să-mi bată? A spus, nu pot. Atunci nici gândurile nu o să le poți opri, dar nu sta de vorbă cu ele. Îți vine gândul și vezi că îți dai seama că e un gând rău, alungă-l, Doamne, miluiește-mă pe mine păcătosul, mută-ți gândul de la el. Nu sta și cugeta, că păcatul prima dată se face în minte, apoi coboară în inimă, adică spunem, da, o să fac lucrul acesta, că eu am dreptate, și apoi, a treia fază a păcatului, păcatul cu fapta. Dacă rămâne la minte și îl scoatem afară, este doar o ispită peste care, cu ajutorul lui Dumnezeu, putem trece. Toți suntem niște fii risipitori ai Tatălui Ceresc. Căci, după cum zice Scriptura, toți am păcătuit și suntem lipsiți de slava lui Dumnezeu. Romani, capitolul 3, versetul 23. Păcatul ne-a abătut mintea de la vederea dătătoare de viața lui Dumnezeu. Și aici ce am scris făcând un paralelism, o paralelă cu pilda fiului risipitor. Și ne-a făcut să rătăcim într-o țară îndepărtată. Aici am pierdut cinstea îmbrățișării părintești a lui Dumnezeu. Dumnezeu ne ține în brațe. Și păscând porcii, slujind păcatelor și patimilor, ne-am făcut slugi diavolilor. Dar trebuie să ieșim din iadul acesta al absenței lui Dumnezeu și să ne întoarcem în casa Tatălui nostru, pentru a stârpi legea păcatului din noi și pentru a lăsa să se sălășluiască în inima noastră legea poruncilor lui Hristos. Că singura cale care ne scoate din chinurile iadului și ne duce la bucuria împărăției este calea poruncilor lui Dumnezeu. Suntem chemați să iubim pe Dumnezeu și pe aproapele nostru cu toată ființa noastră și cu o inimă slobodă de păcat. Iar fac o paranteză. Un părinte minunat care s-a mutat la Domnul de câțiva ani, Părintele Arsenie Papacioc, a fost întrebat de niște tineri care este cel mai mare păcat al zilelor noastre, al lumii acestea. Și Părintele nu a spus că este fumatul, băutura, curvia, prea curvia sau alte lucruri din acestea. A spus este păcatul care te stăpânește. Și mai ales a spus păcatele acestea, cu ghilimele de rigoare, mici, pe care le facem în fiecare clip. Adică bârfă, judecată, cleveteală. Ei bine, dintr-o inimă curată, și știți cu toții lucrul acesta, nu ies lucrurile acestea. Doar dintr-o inimă întinată de păcat iese bârfa, judecata, cleveteală. Vedem că legea poruncilor lui Dumnezeu este a iubi pe Dumnezeu și pe aproapele nostru cu toată ființa noastră și cu o inimă slobodă de orice păcat.
Dacă inima noastră nu este slobodă de orice păcat, nu-L putem iubi pe Dumnezeu din toată inima noastră, că inima e împărțită. În o parte, știți cum mi-a zis cineva, că a avut doi boi nărăvași, unul hăis, unul cea, știi? Unul într-o parte, unul într-alta. Așa e și inima noastră. Nu putem să o împărțim. Jumătate să o dăm lui Dumnezeu și jumătate păcatului și patimilor din noi. Ori suntem ai lui Dumnezeu, ori slujim altuia, unuia întunecat. Această lume, această luptă a despătimirii, a curăției inimii de orice păcat este foarte grea și înfricoșătoare. Dar nimic nu ar trebui să ne împiedice să ne o asumăm. De ce? Căci avem de partea noastră nespusa milostivire a lui Dumnezeu. Iubiții mei, fratele Paul iar a spus un cuvânt minunat. Că Dumnezeu ne lasă și ne îngăduie din nespusa Lui milostivire și iubire de oameni. El așteaptă, doar ne întoarcem, doar ne întoarcem. Să nu ne întoarcem numai cu gura și cu viața, cu inima curată de orice păcat. Ce este omul? În cartea lui Iov citim aceste uimitoare cuvinte. Ce este omul că l-ai mărit pe el și că iei aminte la el? Că îl cercetezi pe el până dimineața și până la vremea odihnei îl judeci pe el. De ce m-ai pus pe mine țintă să-ți fiu și povară să-ți fiu? Iov, capitolul 7, versetele 17 până la 18 și 20. Dacă vă aduceți aminte, la începutul cuvântului am spus că inima este ținta lui Dumnezeu. Vedeți? Din Iov am luat acest cuvânt. De ce m-ai pus pe mine țintă să-ți fiu și povară să-ți fiu? Când noi suntem păcătoși, iubitori de slavă, de șartă, de mărire, de cinste, de laudă din acestea pe pământ, noi suntem povară lui Dumnezeu. Dumnezeu ne iubește, încearcă să ne ia în brațe. Ați văzut mai sus ce frumos a spus că am pierdut prin păcat cinstea îmbrățișării părintești. Ce lucru minunat poate să fie mai minunat ca faptul ca Dumnezeu să te țină în brațe. Și dacă suntem în brațele, în îmbrățișarea dumnezeiască a Dumnezeului celui viu, noi suntem lipsiți de orice necaz, de orice strâmtorare. Toate lucrurile acestea lumești o să treacă pe lângă noi și nu o să facă decât să ne întărească în credință și în iubire față de Dumnezeu și față de semeni. Pe Dumnezeu aceasta pe care mintea nu poate să-L cuprindă, îl vedem cum vânează inima omului. Iată, stau la ușă și bat. De va auzi cineva glasul meu și va deschide ușa, voi intra la el și voi cina cu el și el cu mine. Apocalipsă 3:20. El bate la ușa inimii noastre, dar ne încurajează și pe noi să batem la ușa milostivirii sale. Adică nu noi să stăm în pat acasă și să așteptăm ca Dumnezeu să intre cu forța în viața noastră, în casa noastră. Nu. Și noi trebuie să reacționăm. Adică să încercăm să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Zaheu, despre care fratele Paul a pomenit mai înainte. El ce a făcut? Nu a așteptat în casa lui sau în nu știu ce, unde locuia el, să vină Hristos să-i bată la ușă. Ci el a dorit să-L vadă, să-L descopere pe Dumnezeu. S-a urcat într-un dud, într-un sicomor să-L vadă. Și Mântuitorul venind, îl căuta și pe Zaheu. Și a intrat în casa lui și l-a mântuit. Bateți și vi se va deschide. Luca 11:9. Când cele două uși, cea a milostivirii dumnezeiești și cea a inimii omului se deschid, atunci se săvârșește cea mai mare minune din viața noastră. Inima omului se unește cu Duhul lui Dumnezeu și astfel Dumnezeu prăznuiește cu fiii oamenilor. Atunci am ajuns la scopul viețuirii noastre pe pământ. Atunci am ajuns la rugăciunea desăvârșită a minții coborâte în inimă. Sfântul Apostol Petru, în prima sa epistolă sobornicească, în capitolul 3, versetul 4, ne arată așa de frumos care ar trebui să fie adevărata podoabă a femeilor, dar și a tuturor oamenilor. Și spune: podoaba voastră să fie omul cel tainic al inimii, într-o nestricăcioasa podoaba Duhului, blând și liniștit,
care este de mare preț înaintea lui Dumnezeu. Vedeți? Înainte spune femeilor, podoaba voastră să nu fie cea din afară, împletirea părului, podoabele de aur și îmbrăcămintea hainelor scumpe, ci să fie omul cel tainic al inimii. Sfântul Petru aici se referă la femei, la vestimentația femeilor, dar se referă la noi, la toți oamenii. Adică, dacă încercăm să ne naștem a doua oară din apă și din Duh, dacă reușim cu ajutorul lui Dumnezeu să ne pocăim, adică să trăim acea metanoia, care în limba greacă, cum a punctat foarte bine fratele Paul, înseamnă întoarcerea minții, întoarcerea inimii, întoarcerea firii noastre păcătoase de la diavol către Dumnezeu, atunci cu siguranță omul cel tainic al inimii, care este omul nou, omul duhovnicesc, este sufletul primenit de harul lui Dumnezeu. Acest om nou nu mai trăiește după voia sa, ci trăiește după voia lui Dumnezeu. El nu mai face lucrurile acestea omenești, lucrurile acestea trecătoare. El le face fiindcă trebuie să muncim ca să trăim și ca să mâncăm pe pământ. Dar tot ceea ce face, face cu gândul la Dumnezeu. Acesta, omul nou, adică, poate zice împreună cu Sfântul Pavel: m-am răstignit împreună cu Hristos și nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața de acum în trup o trăiesc în credința în Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Galateni 2:20. Aici, acesta este scopul vieții creștine. Nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Atunci am ajuns la desăvârșire. Este ușor, poate, să spunem, să trasăm acest drum duhovnicesc, dar este greu de ajuns acolo. Părintele Rafael Noica, într-o conferință, spunea: cereți lui Dumnezeu imposibilul. Noi singuri, cu puterile noastre proprii, nu ne putem curăți, nu putem ajunge la neprihănire, nu putem ajunge la desăvârșire. Dar ajutorul, milostivirea, harul lui Dumnezeu care vine asupra noastră, ele ne curățesc, ele ne ridică spre împărăția lui Dumnezeu. La această viață nouă suntem chemați toți oamenii, fiecare suflet. Niciunul nu este lăsat la o parte. Despre această viață creștină autentică vorbea Sfântul Nicolae Cabasila atunci când a descris-o zicând că este o viață nouă, cu Hristos, în Hristos, condusă de Duhul Sfânt. Domnul Hristos, vedem că este și devine centru al vieții noastre duhovnicești, dar și centru al vieții noastre trupești. Aici, spre sfârșitul primei părți, am vorbit deja 30 de minute, nu vine să cred. A trecut foarte repede. Mă iertați. Atunci partea a doua o lăsăm pe altă dată. Încă câteva cuvinte despre curăția inimii. Și vedem, curăția inimii este o condiție a vederii lui Dumnezeu și a cunoașterii Lui. Fericiți cei curați cu inima, căci aceia îl vor vedea pe Dumnezeu. Și fericirile sunt niște trepte duhovnicești. Să știți că dacă nu suntem prima dată săraci cu Duhul, dacă nu plângem, dacă nu suntem blânzi, dacă nu flămânzim, dacă nu suntem milostivi, dacă nu ne curățim inima, nu putem ajunge direct sus. Trebuie să urcăm fiecare treaptă, pas cu pas. L-ai văzut așa în mine, ca și mine, carne, trup și sânge? Bineînțeles că nu l-am văzut trup și sânge, dar știm că a trăit pe pământ trup și sânge. Dar îl vedem la modul duhovnicesc, spiritual și mai mult decât atât, îl simțim pe Dumnezeu. Și omul este necurat, adică din inima omului necurat, iar cele ce ies din gură pornesc din inimă și acelea spurcă pe om, căci din inimă ies gânduri rele, ucideri, adultere, desfrânări, furtișaguri, mărturii mincinoase pule. Acestea sunt cele care spurcă pe om. Vedeți, dintr-o inimă necurată, dintr-o inimă păcătoasă. Inima omului poate și trebuie să fie altar de jertfă adusă lui Dumnezeu. Am văzut? Fiule, dă-mi inima ta. Adică, omule, la toți oamenii, dați-mi inima voastră lui Dumnezeu. Altar de jertfă pe care Domnul Hristos
vine și se sălășluiește întru noi. Inima omului însă poate să fie și casă a păcatului și a desfrânării. Eu însă vă spun vouă, oricine se uită la femeie poftind-o, a și săvârșit adulter cu ea în inima lui. Vedeți? Casa păcatului. Inima omului arde la auzul cuvintelor lui Dumnezeu, iar Dumnezeu vorbește inimii noastre. Și ne spune Sfântul Luca, și au zis unul către altul, oare nu ardea în noi inima noastră când ne vorbea pe cale și ne tâlcuia Scriptura? Vedeți? Oare dumneavoastră ați venit seară de seară, vă rugați la casa dumneavoastră, venim la biserică, duminică de duminică, sărbători de sărbători, ne rugăm. Oare nu simțim că arde inima noastră când auzim cuvântul lui Dumnezeu? Nu simțim că inima noastră se umple, putem să o numim, de o energie pozitivă, adică de harul lui Dumnezeu care se pogoară întrânsa? Atunci când inima omului este împietrită, ea nu aude glasul lui Dumnezeu. De multe ori rugăciunile noastre ne rugăm, dar vedem că nu ni se împlinesc. Și nu de mult la Chiuiești, într-o duminică, am spus de ce Dumnezeu nu ne ascultă și nu ne împlinește rugăciunile. Știți de ce? A avut o vedere un pusnic minunat. A venit la biserică și el s-a rugat mult de tot. Părinte Sfinte lui Dumnezeu, arată-mi de ce rugăciunile oamenilor nu li se împlinesc de fiecare dată. Și stătea undeva în spatele bisericii și a avut în timpul slujbei o minunată vedenie, în care vedea ca și Dumnezeu gândurile tuturor oamenilor care se rugau în biserică. Ci că se rugau. Unii stăteau în genunchi, unii în picioare. Unul stătea cu mâinile așa, părând că se roagă, dar gândul lui era acasă, era la ogorul lui, altul la afacerile lui, altul la mașina lui, altul că trebuie să-și cumpere alte lucruri noi sau trebuie să le vândă pe alea vechi. Doar un singur copil stătea și inima și mintea lui erau unite în rugăciune și acea rugăciune s-a înălțat către Dumnezeu. Vedeți? De ce credeți că Iisus Hristos a spus, dacă nu veți fi ca și copiii, nu veți intra în Împărăția lui Dumnezeu? Să fim neprihăniți iarăși la inimă ca centru al vieții duhovnicești. Au orbit ochii lor și a împietrit inima lor ca să nu vadă cu ochii și să nu înțeleagă cu inima și ca nu cumva să se întoarcă și eu să-i vindec. Pentru că cunoscând pe Dumnezeu, nu l-au slăvit ca pe Dumnezeu, nici nu i-au mulțumit, ci s-au rătăcit în gândurile lor și inima lor cea nesocotită s-a întunecat. Ne spune Sfântul Pavel. Inima lor este desprinsă la lăcomie și ei sunt fiii blestemului, ne spune Sfântul Petru. Aici mă opresc, fiindcă aici se termina propriu-zis prima parte la care m-am gândit să vă vorbesc în această seară. Și sperăm că nu v-am plictisit, poate a fost un pic mai greoi, dar să nu uităm un singur lucru. Dacă nu avem o inimă curată, o inimă slobodă de orice păcat și de orice gând rău la adresa fratelui nostru, chiar dacă fratele nostru ne face rău și ne dorește răul, noi nu-L putem cunoaște pe Dumnezeu. Sfântul Siluan Atonitul spunea și dădea 3 condiții pe care fiecare dintre noi ar trebui să le îndeplinim dacă vrem ca Duhul Sfânt să se sălășluiască în sufletele noastre. Prima condiție, să fim înfrânați în toate. Vedem că oamenii în ziua de astăzi nu mai știu ce este înfrânarea. Nici în vorbă, nici în râs, nici în plâns, nici în cuvânt, în nimic. Nici în mâncare, nici în băutură. Trebuie să fim moderați, să fim înfrânați în toate. Prima condiție. A doua, să ne rugăm pentru vrășmașii noștri. Dacă prima este poate mai ușoară, a doua deja este un pic mai grea. Cum să mă rog pentru cel care îmi face rău? Cum să mă rog pentru cel care m-a păgubit? Cum să mă rog pentru cel care zilnic mă vorbește de rău și îmi denigrează numele meu în fața celorlalți? Ei bine, dacă vrem ca Dumnezeu să se coboare în inima noastră, trebuie să ne rugăm. Dar să nu ne rugăm, Doamne, dă-i după inima Lui. Asta nu e rugăciune. Asta e mai degrabă ca un blestem.
Și atunci când venim și ne spovedim și zice, ai înjurat, ai blestemat? Nu, n-am blestemat. Ei dorit rău aproapelui tău, păi i-am dorit. De ce facem? Nu-i bine. Și a treia condiție este să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru toate. Îi mulțumim pentru cele bune, dar e foarte greu când zaci în pat bolnav să spui, Doamne, îți mulțumesc și pentru această boală, că poate prin acea boală poate să-L cunoască mai cu adevărat pe Dumnezeu. Să nu uităm, înfrânarea în toate, rugăciunea pentru vrășmași și mulțumirea lui Dumnezeu și adusă lui Dumnezeu și pentru bine și pentru rău. Amin. Mă iertați și Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți și să împlinească rugăciunile tuturor.